Da? Deci am făcut încălzirea, care a durat maxim 10 minute. Și acum o să lucrăm pe grupe musculare, partea inferioară, și anume coapsele, fesierii și gambele. Și o să începem, Ștefania, cu ce? Primele 5-6 ședințe pentru începători facem fără gantere. Odată ce avansăm ca număr de ședințe, putem adăuga aceste greutăți, fiecare cum își alege, 1 kg, 2 kg, în funcție și de greutatea lor corporală. Cu cât adăugăm greutățime, cu atât reducem mai repede testul adipos. Chiar dacă par ușoare aceste exerciții, consumul caloric este foarte mare. Faptul că stăm 2 secunde pe mișcare aducem mai mult flux de sânge în zona coapselor. Deci prima oară cu călcăiul în interior, al doilea exercițiu cu tălpile paralele și depărtate, o dată și jumătate, lățimea omerilor. Forța noastră este în călcăi. Căutăm un scaun imaginar, așezat în spate și executăm acest exercițiu. Este bine să ne hidratăm după 2 exerciții, chiar atunci când lucrăm antrenament tip fitness, deci cu greutăți și la aparate. Deci e bine după 2 exerciții pentru coapse și fesier să facem și stretching-ul acestora.